Bună ziua frumoși mei scorpion, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea bonus cu mesaje de la cărțile Oracol pentru luna februarie. Valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Începem, nu mai pierdem timpul, scoatem primele 3 mesaje pentru voi să vedem care sunt mesajele bonus pentru luna februarie pentru scorpioni. Ok, acum ne oprim. Primul mesaj. Ego și frică. Atenție! Atenție pentru cei care sunteți într-o lume mentală destructivă. Ego-ul tău nu face decât să te ascundă în spatele fricii subconștiente. Când vorbim despre ego, în contextul ăsta de frică, de vreau să fac o mică paranteză aici, pentru că întotdeauna etalările scorpionilor, știm foarte bine, scorpionului întotdeauna au fost unele dificile sau greu de pus în cuvinte, să zicem așa. În primul și în primul rând, scorpionul în sine, energia scorpionului este de alb și negru sau negru, alb sau negru, nu există gri, nu există roșu sau alte culori, dar când vorbim despre naturalețea sau natura scorpionului, cer scuze, natura scorpionului fiind de alb sau negru este de te distrug înainte să mă distrugi sau cea mai bună apărare este atacul. Așadar, acestea fiind spuse, mare grijă cu cei care, din cauza fricilor subconștiente sau a faptului că nu vreți să vă arătați partea vulnerabilă, ego-ul vostru nu face decât să distrugă, probabil, în jurul lui, da? Distrugeți în jurul vostru. Fie relații, fie vă autodistrugeți, pentru că scorpionul este, animalul scorpion este capabil să se învenineze pe el însuși, să se înțepe pe el însuși în a se omorâ. Da? Deci atenție mare, nu știu ce se întâmplă cu unii dintre voi, avem această față, dacă o vedem așa de la distanță, are gura deschisă cumva. Da? E ca și cum ego-ul tău, când te vede că ai frici, pentru a te proteja, pentru că ego-ul ăsta este natura lui, să ne protejeze. Pentru a te proteja, nu face decât să te facă să vezi lucrurile negre. O carte foarte neagră și obscură. Te face să vezi, îți șoptește cumva la ureche și îți spune că toată lumea e dușmanul tău. Îți șoptește și îți spune că viața asta e de rahat. Habar n-am, tu știi ce-ți spune vocea aia subconștientă din capul tău. Avem o persoană, eu în momentul ăsta, cartea asta mă inspiră să spun foarte multe lucruri. Această persoană are privirea goală. Arată foarte elegant îmbrăcată. E ca și cum ar fi o văduvă neagră, vine să spun aici. E ca și cum am mormântat pe cineva, dar privirea este goală. Te simți singur sau singură. Poate că fricile tale vin de aici. Am pierdut? Mă întreabă-te dacă nu pierzi cumva din cauza gurii. Întreabă-te lucrul ăsta, pentru că e posibil. Da? Cum cea mai bună armă a scorpionului este limba, să zicem, veninul. Da? Întreabă-te dacă nu cumva pierzi în fiecare zi pe cineva, mă rog, exagerez în fiecare zi, dar ai mult de pierdut, îmi vine să spun.
și ar trebui să te reflectă un pic, îmi vine să zic. Uite privirea persoanei astea, stă și se uită fix undeva în jos. Încearcă să vezi cât pierzi din cauza gurii sau din cauza acelui ego care chipurile te face să te aperi atacând. Poate fără niciun sens, poate nimeni nu-ți face nimic și tu singurul lucru pe care îl faci este să ataci. Gândește-te. Flexibilitate. Ți se cere flexibilitate. Da, nu am ce să zic mai mult de atât. Și condiționări. Ego-ul tău te condiționează, nu te lasă să vezi alte variante. Ți-e frică să rămâi singur, probabil, sau ți-e frică că vei rămâne singur pe această lume. Nimeni nu va mai vrea, probabil, să aibă de-a face cu tine, pentru că te vede aici toată ziua înveninat și înveninând. Da? Și poate că aici ar trebui să vezi care este capcana inconștientă, mentală pe care o ai, care are legătură cu inflexibilitatea. Cu nu există altă variantă decât a mea, nu există un alt adevăr decât al meu, nu există un alt mod de a gândi decât al meu. Da? Deci, nu pot să zic altceva. Aici avem un mare da pentru tine. Mie vine să spun că poți să îndrepți lucrurile dacă reușești să ieși din această închisoare a minții tale. Dacă reușești să îți învingi aceste impulsuri obscure care zac în tine cu acele 3 fraze pe care le-am zis mai devreme despre scorpioni. Dacă reușești să le învingi și să devii o persoană flexibilă mental, aici avem un mare da, dacă vrei, na, din partea Universului, din partea cui vrei tu. Aici vorbim despre culoare, nu mai vorbim despre negru și negare. Reflectă un pic, îmi vine să spun, asupra acestui aspect. Bineînțeles că nu e pentru toată lumea. Scorpionii care au făcut o muncă personală cu ei înșiși, nici nu avem cum să vorbim despre așa ceva, pentru că insist să spun că voi reprezentați pasărea Phoenix, dar ca să faci procesul de renaștere, trebuie să știi să ieși de aici, din iadul ăsta, care te mănâncă subconștient. Nu că trebuie să știi, trebuie să îl conștientizezi că e în tine și că te condiționează. Atât. Și atunci trecerea la rai, să zicem, într-un fel sau altul, sau la renaștere, se produce. Da. La mine să zic, spune da. Spune da flexibilității, spune da ieșirii din această închisoare mentală. Spune da, îmbrățișează-ți fricile, nu le lăsa să te mănânce, nu le lăsa să te facă să-i mănânci pe ceilalți, să-i înveninezi pe ceilalți. Deci aici vorbim despre lucruri foarte profunde pentru cei care, bineînțeles, se regăsesc în această stare de atac din cauza fricilor pe care le au, chiar dacă altcineva nu, cei din exterior nu le induc aceste frici. Da. Uf. Măi, scorpionilor, pardon, sunteți de belea, niciodată nu pot să fac o etalare așa. Sunteți atât de profunzi.
Avem luna, fricile. Din nou, deci aici vorbim despre atenție, de ce ți-e frică de a nu scapi? Mare atenție pentru cei iubitorii de frici, da? Aici. Da, puteți să ziceți, nu, Scorpionul nu are frică. Da, lăsați. Că nu vreți voi să recunoașteți, asta e altceva, nici măcar nu trebuie să recunoașteți față de noi, ci față de voi, bine, față de mine sau de altcineva. Luna vine cu următorul mesaj, este esențial să-ți acorzi timp pentru autoreflecție profundă. Uite aici o persoană care s-a urcat pe acoperișul casei și a luat un caietel, un pix și scrie. Se simte foarte inspirată să scrie. Ce scrie? Tot ceea ce are în subconștient și îi vine așa. Scrie despre fricile astea. Scrie despre ce te mănâncă pe dinăuntru, pentru că luna, pe lângă frici, luna ne poate vorbi despre traume, luna ne poate vorbi despre trecutul nostru, luna ne poate vorbi despre foarte multe sentimente ascunse sau lucruri pe care le-am reprimat înăuntru nostru și de aia se implementează în subconștient și ies la suprafață când suntem în această închisoare mentală și vedem totul negru în jurul nostru, dar nu are legătură decât cu lucrurile din trecutul tău pe care poate n-ar strica să faci această auto-reflecție profundă în care să scoți într-un caiet toate lucrurile pe care le-ai reprimat, toate traumele pe care le-ai avut, un fel de autoterapie, dacă vrei, nu știu dacă mi inventez din nou un alt cuvânt în românește. Da, deci despre asta este vorba cu acest mesaj. Avem 9 de monede. 9 de monede vine cu următorul mesaj. Ia o pauză, asta de ce? Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Ce câștiguri ai avut în această viață? Nu vorbim doar de finanțe, atenție. Da? Cu ce te mândrești? Pentru că 9 de monede, cartea mândriei de sine, a valorii personale. Doamne, eu știu că fac 2 lei, că știu să fac bine X lucru. Asta e mândria, orgoliul meu, na? Sunt bun la nu știu ce. Poftim. Ia o pauză și savurează succesele pe care le-ai avut. Ce valori ai dezvoltat în tine sau la ce valoare ai ajuns tu? Părerea ta despre tine care e? Pentru că aici putem să fim foarte mândri de noi cu 9 de monede în care să zicem sunt cel mai tare din parcare și poate este sau nu este, nu are importanță. Aici nu e vorba despre a mă alimenta din ceea ce am ca succes în viața mea, ci ceea ce sunt eu ca persoană în interiorul meu, valoarea mea personală. Nu este, hai să zicem așa, recomandat să ne identificăm cu ceea ce avem la nivel financiar. Pentru că acolo este unde ego-ul nostru crește și unde începem să călcăm pe cadavre că noi suntem nu știu cine. Pentru că avem bani. Nu e despre asta. Valoarea personală și respectul de sine arată ce tip de persoană ești. Care este valoarea ta? La ce succes ai ajuns pe barba ta? Pe barba ta, pe resursele tale mă refer. Câți bani faci în această viață? Ce valorezi la tine? Pentru că aici poate fi și o minte machiavelică. Atenție mare, eu nu știu de ce simt aceste mesaje, că trebuie să transmise. Care e valoarea ta cea mai mare? Mintea machiavelică în care înveninezi, arunci cu venin pe degeaba, gândurile alb sau negru, ești cu mine sau ești împotriva mea, dacă nu ești lângă mine, ești dușmanul meu, adică care e esența? Care e? Ai nevoie de o autoreflecție profundă în legătură cu tine, cu ceea ce gândești, cu ceea ce faci, cu cât ești de flexibil, cu ce
zace în capul tău acolo încrustat, pentru că aici vorbim despre o pușcărie, despre o închisoare mentală, da? O minte inflexibilă, o gândire, nu neapărat o minte, o gândire inflexibilă. Deci sunt lucruri care te definesc într-un fel sau altul, e corect în românește, nu știu, te definesc, nu e, îmi sună inventat cuvântul. Îți spun o definiție dacă vrei, nu știu, te reprezintă într-un fel sau altul, da. O altă interpretare interesantă care îmi vine acum este dacă noule de monede vine cu mesajul ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale, s-a așezat sub flexibilitate. Ia o pauză și gândește-te un pic, rumegă un pic ce rezultate de succes ai avut când erai flexibil, când vedeai și culoare în viața ta, nu doar negru sau alb. Care au fost rezultatele tale atunci și care sunt acum când ești pe Asul de cupe. Asul de cupe vine cu următoarea întrebare. Simți asta în inima ta? Asta fiind cupa. Cupa înseamnă inimă, înseamnă iubire, înseamnă apă, sentimente. Voi sunteți un semn de apă. Scorpionul este un semn de apă fix, să nu uităm. Ce reprezintă această manifestare fixă de apă? Ca să înțelegem fixarea sau fixismul apei în Scorpion, putem să ne gândim la un lac. Un lac, o apă stătătoare, fixă, nu se mișcă, nu există un val, nu există o curgere, nu există nimic, este ceva total fix. În momentul în care în acel lac sau nu contează lac, să rămânem la cuvântul lac, în momentul în care în acel lac nu se mișcă absolut nimic, nu există flexibilitate și există doar îmi vine să zic moarte și putreziciune, pentru că într-un lac stătător sau într-o apă stătătoare începe să pută, începe să miroasă, mor și peștii dacă existau, mor toate, da? Acolo se întâmplă un proces de putrefacție, din care rezultatele, bineînțeles că sunt unele, hai să zicem așa, tragice sau devastatoare, dacă vrei. De ce am făcut această analogie? Pentru că Scorpionul este un semn de apă foarte sentimental, să zicem, sau simte foarte mult, dar ceea ce simte este foarte fix. Și când ne intră în interiorul nostru, în măduva noastră, în subconștientul nostru, numim cum vrem noi aici și ni s-a încrustat aici și nu mai este, Doamne, ce avem în inimă s-a dus în minte și invers și suntem manipulați în continuu din cauza acestor sentimente destructive pe care există într-un Scorpion când se fixează în emoțiile lui și în negarea lui în care nu există o altă alternativă decât a lui, aici acest as de cupe vine și te întreabă, simți asta în inima ta? Simți această inimă sau simți iubire, simți că ai viață în tine încă, ai inimă în tine? Da. Că dacă nu, n-ai trăi și n-ai putea asculta
cuvintele poate grele pentru unii dintre voi pe care le auziți din gura mea. Simți asta în inima ta? Este potențial sau se numește potențial atâta timp cât inima îți bate. Atâta timp cât conștientizezi aceste lucruri care zac în tine, în interiorul tău, atâta timp cât începi să accepti această idee și să îmbrățișezi flexibilitatea, potențialul este imens să schimbi lucrurile, să se schimbe lucrurile în viața ta. Potențialul este unul foarte mare în care tu te poți vindeca. Asul de cupe înseamnă vindecare. Dar nimic nu se poate vindeca, bineînțeles, dacă nu facem o muncă, dacă nu facem un proces. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei, nu știu pentru cine e talarea asta. La capătul cărților avem, nici nu mai văd, trebuie să-mi iau ochelarii, avem nebunul, o nouă cale, un nou început, da? Riscă, îți spune aici această carte, pentru că fiecare dimineață este un nou început, poftim. Deci, un mare potențial care zace în tine, să faci în așa fel încât să-ți propui, chiar dacă nu o să poți azi, mâine, nu contează, în fiecare zi încearcă să te impulsezi, îmi vine să spun, să te obligi într-un fel sau altul să fii flexibil, pentru că e o nouă zi. Fiecare zi e o nouă zi să poți să faci altfel lucrurile. Wow, foarte tare. Da. Hai să vedem mai departe. Wow, etalarea voastră o să iasă de 50 de minute, cred că. Lucru pe care nu mi l-am dorit să-l fac atât. Să fac etalările lungi, dar na, la voi imposibil. Hai să vedem. Îngerii iubirii. Lasă-ți fostul să plece din viața ta. Nu știu cine e fostul, nu știu dacă e vorba despre o persoană pe care ai iubit-o sau dacă este vorba despre o ranchiună pe care o ai pe cineva anume. E cineva din viața ta care încă există în mintea ta. E momentul să-ți purifici energia, îți spune acest card. Eliberează-te, poftim, uite, unicornul aici, eliberează-te. Lasă-ți prietenii să te ajute. Acest card l-am văzut la scorpioni în foarte multe ocazii. Nu am ce să mai zic, mai mult de atât. Dacă tu nu te lași ajuta, dacă nu ceri ajutor, dacă nu te eliberezi, dacă nu scapi de ce ai în mintea ta în legătură cu foști parteneri, în legătură cu foste probleme din punct de vedere emoțional pe care le-ai avut în relația ta, fixisme pe care le ai în legătură cu partenerul de viață. Eliberează-te de lucrurile astea care nu fac decât să te țină în această zonă periculoasă în care ego-ul tău te controlează, ție frică, dar în același timp ești tiran, îmi vine să zic. Da. Acum, mi-e indiferent că aveți sau nu o relație aici, voi trebuie să scăpați de anumite, trebuie să vă purificați energia neapărat, pentru că este una obscură. E momentul să vă recuperați controlul asupra vieții voastre, a ceea ce gândiți, nu a ceea ce credeți că gândiți, pentru că e diferit între eu cred cu tărie că sunt așa, că am această, pentru că tu poate te crezi pe tine așa foarte flexibil, te crezi foarte valoros, după cum am zis mai devreme, și totuși tu ești așa și habar n-ai, nu că habar n-ai, nu-ți dai seama. Ego-ul tău nu te lasă să vezi partea asta urâtă, să zicem. Da? Și aici vorba despre eliberează-te, uite-te în jurul tău
pentru că ai nevoie să-ți purifici energia. Uite-te la tine, faci această introspecție care ne-a spus și cartea Luna, da? Pune pe hârtie ca să vezi. Să-ți vezi și partea luminoasă și partea obscură și să preiei tu controlul. Nu să-ți lași ego-ul să te controleze. Nu pot să zic altceva. Wow, toate cărțile merg către același mesajul într-un fel sau altul este același, doar că sub forme diferite sau sub alte. Cărțile încearcă să ne spună același lucru, indiferent ce set de cărți au. Cere și acceptă ajutorul celorlalți. Ai nevoie de terapie, du-te, fă terapie cu adevărat, deschide-te, că de-aia ai. Se numește terapie. Un context în care să te simți în siguranță, să vorbești despre ce se întâmplă în tine. E cineva care nu iese din mintea ta și nu știu dacă neapărat este un fost partener de viață sau dacă este o persoană pe care tu ai iubit-o sau ai ținut foarte mult la această persoană și de care mental nu ești dezlipit. Poate ți-a făcut ceva ce te-a dezamăgit sau poate tu știi ce e în mintea ta, tu știi trecutul tău, aici vorbim despre trecutul tău. Caută și vezi ce legătură are această persoană cu ce se întâmplă în ziua de azi în tine. Nu pot să zic altceva. Ok. Au vrut să sară două cărți, le luăm. Avem Ancora, care vine cu mesajul stabilitate și siguranță. Și avem Muntele, care ne vorbește despre o perioadă probabil mai complicată, dar care poate fi depășită. Da? Și avem Gândacul, care vine cu aliment și transformare. Deci aici este vorba despre o transformare la care tu trebuie să ajungi. E vorba despre cu ce te alimentezi ca să ajungi să faci procesul de transformare. Pentru că aici dacă tu, pentru tine, zona, aici la capătul cărților avem florile, avem romantism, să zicem așa, și dulceață. Poate că ar trebui să fii mai dulce, poate ar trebui să fii mai, din nou, flexibil, că nu știu să-ți spun alt cumva. Pentru că dacă tu te alimentezi aici, da? Tu vrei să ajungi să faci probabil un proces de transformare înăuntrul tău, dar te alimentezi cu gânduri la adresa ta în care zici: eu sunt o persoană serioasă, eu sunt o persoană stabilă, eu sunt o persoană care oferă foarte multă siguranță. Asta îți spui despre tine sau nu? Poate că tu îți pui și lucruri urâte la adresa ta. Cu ce te alimentezi tu personal pe tine și ce împroști în jurul tău? Da? Ce te face să te simți sigur? Sau ce crezi tu că îți dă că te ancorează? Gândurile. Ancoră ce înseamnă? Ca și cum vine să zic colac de salvare, nu știu de ce. Te ancorezi în gânduri destructive, te ancorezi în atacuri verbale, crezi tot ceea ce îți debitează mintea negativ, cu ce, unde ai un fix? Pentru că ancora înseamnă fix, ai aruncat-o în mare, în ocean, în ocean, în vaporul când scoate ancora, servește pentru a opri acea navă, da? La ce te oprești? Cu ce lucruri te alimentezi tu? Pentru că îți poate aduce tot
tot ceea ce tu crezi că este sigur pentru tine sau îți oferă o siguranță, poate fi, de fapt, să te ducă la un urcuș foarte complicat în viața ta. Sau să te, hai să zicem așa, să te frâneze, să ajungi mai repede acolo unde îți dorești de fapt. Da? Îți complici, îmi vine să spun, traseul în această viață. Nu știu de ce îmi vine să zic asta. Și procesul de transformare va fi întârziat într-un fel sau altul. Dacă nu vedem care sunt fixismele cu care noi ne simțim în siguranță, dacă vreți. Insist să spun, poate n-ar strica să înveți să fii mai dulce, mai binevoitor, mai flexibil, mai... Da. Dacă nu vă regăsiți, nu e pentru voi, dragii mei. Aceste mesaje nu sunt pentru tine. Dacă nu te regăsești în această primă energie care ești aici. Da? Hai să vedem ultimele mesaje pentru voi. Gri. Ia uite că ai și griul. Trebuie. Între alb și negru trebuie să existe gri. Finalurile sunt inevitabile. Aici ceva trebuie să se termine în viața ta. Tu vrei sau nu vrei, ceva va finaliza. Acum, în această imagine avem un vapor. Ce să vezi? Ia uite. Da, avem aici avem un vapor care, această persoană stă aici cumva pe acest dig, da? Care privește ca și cum cineva a plecat din viața lui, e la distanță, e la depărtare, peste mări și țări, de ce nu? Privește pur și simplu către această barcă care se îndepărtează, dar care intră practic într-o furtună. Această persoană vede cu ochiul liber cum pierde această... Ai știut sau știi, în momentul de față știi că ești pe cale să pierzi pe cineva important din viața ta. Nu prin moarte, atenție aici, hai să nu mergem așa de negru, da, atât de departe. Nu simt asta cu moartea, da? Dar aici este vorba despre o situație în momentul de față în care tu știi că finalul este inevitabil. Vei pierde persoana aia. Dacă continui așa, vreau să zic. Această persoană este... plânge, are o lacrimă pe față, nu are cum să se vadă aici, pentru că nu înfocă foarte bine camera, dar are o lacrimă pe față, mâna întinsă ca și cum și-ar dori să poată ajuta, se simte impotentă. Știi că un final se apropie în viața ta. Nu pot să zic mai mult de atât. Dacă nu, mie vine să spun, dacă nu acționezi la timp sau dacă nu reflectezi acolo cu luna, cum am spus, dacă nu te observi să vezi care sunt lucrurile pe care le scoți pe gură, dacă nu te flexibilizezi, acceptă că această persoană va dispărea din viața ta pentru că nu, probabil nu are de ales. Da? Gândește de bine. Poate o să-ți pare rău, poate o să plângi mai târziu. Avem lacrimi pe obrazul acestei persoane. Vrei sau nu vrei, această relație se va termina dacă tu nu te trezești, îmi vine să zic, și nu te transformi. Așteptări avem aici. Ce așteptări ai tu de la viață? Ce așteptări ai tu de la această persoană? Ce așteptări ai tu
în momentul de față, de la prezentul tău? Ce așteptări ai de la tine? Nu căuta aprobarea nimănui, ți se spune aici. Tu faci anumite lucruri, dar doar pentru ca lumea să-ți dea dreptate? Sau să zică, da, poți să faci lucrul ăsta, da, nu știu, ai nevoie de chestii de genul ăsta? Pentru ce? Întreabă-te. Întreabă-te. Cu cât ai nevoie de aprobare din partea celorlalți că tu ești cel mai... Așa, dacă aici tu ești ăsta cu saci în căruță și ești foarte mândru și ești foarte nu știu cum față de tine însuți și aici se cere să te eliberezi de acest aspect al tău în care să zici într-un fel sau altul, dacă e vorba aici despre ego, da? Cu cât mai multe așteptări aici, cu cât mai mult cauți aprobare, cu atât mai greu îți va fi să ajungi în vârf. N-ai nevoie de aprobarea nimănui, aici avem o persoană care a escaladat singură acest munte și o vedem aici în vârf, cum în sfârșit, da? Arată așa, ca și cum, în sfârșit am ajuns pe picioarele mele, singur, aici, da? Întoarce-te acasă. Acasă, nu fizic neapărat, poate fi, de ce nu, pentru unii dintre voi. Acasă pentru mine înseamnă cu mine însumi, în sufletul meu. Uite câtă lumină avem în această carte. Fă-ți o programare cu tine însuți. Deci aici este vorba despre mulți dintre scorpioni au nevoie să-și facă o introspecție, o radiografie interioară profundă. Terminăm cu o carte luminoasă, uite cu ce am început. Poate că viața te-a adus în această stare sau în acest stadiu în care să, bineînțeles, să ataci înainte să fii atacat. Nu zic că nu, toți avem traume, nimeni nu s-a născut, ne-am născut toți puri, da, e adevărat, ne-am născut toți așa, dar viața noastră nu a fost la nimănui. Deci vreau să ne intre o dată în cap că nu a existat om pe planeta asta. Și nu mă refer doar la noi, că vezi, Doamne, am trăit în comunism, dar în special la noi. Dar nu există om pe planeta asta să nu aibă o traumă, cel puțin, care să nu-l afecteze într-un fel sau altul, da? Din copilărie mă refer. Nu există. Dacă există cineva, mi-aș dori să scrieți în comentarii că n-ați avut traume și sunteți perfect egoici. Pentru că dacă n-ai o traumă și toate ți s-au dat de-a gata așa, apoi, ce să zicem, devii o persoană narcisistă care crezi că ești buricul pământului și nimeni nu are cum să stea în cale și calci pe cadavre. Nu există o cale de mijloc. Ori suntem narcisiști și prepotenți, ori suntem traumați și victime. Calea de mijloc trebuie să o căutăm noi prin experiențele pe care viața ne le aduce și ne dă așa palme peste palme ca să ne trezim și să ne echilibrăm. Cine vrea să vadă, face treabă, cine nu, rămâne aici. Da? Așadar, reîntoarce-te la tine, la acea puritate pe care o ai în sufletul tău. Nu degeaba ești semnul morții și a transformării. Nimeni nu poate să transforme nimic dinăuntrul lui decât el însuși. Întoarce-te la tine, ia-ți o programare cu tine însuți, întoarce-te acasă. Acasă este sufletul tău curat și pur. Ego-ul tău este cel care este plin de frici și te apără cică de restul lumii și te face să fii un venin, de fapt, în loc să fii această persoană minunată și luminoasă care ești. La capătul cărților avem rochie de vară și această persoană este într-o imagine de iarnă, unde avem zăpadă, ninge chiar, și ea este îmbrăcată foarte subțire
Și mesajul de jos este: fă-o pentru tine. Un soi de renovare simt aici. Ca și cum fă pentru tine. Același lucru ne spune și nebunul din imaginea asta. În fiecare zi e o nouă zi în care tu poți să faci lucruri pentru tine care să te ajute să te întorci la tine, la esența ta. Nu poți zic altceva, wow. Iar mi s-a sculat tot părul pe mine cu voi, nu mai am altceva, dragii mei. Foarte tare părerea. Dacă a rezonat cu mulți dintre voi, îmi doresc să puteți să intrați în acest proces odată pentru totdeauna, pentru că sunteți destructivi pentru voi și pentru cei din jurul vostru. Dacă nu rezonați, mă bucur că nu rezonați și asta e. Nu consider că am pierdut timp vorbind 40 de minute, dar nu mai am altceva pentru voi. Mă pup, ne vedem data viitoare.